Aniversare neobișnuită la Târgu Jiu. O familie a organizat în curtea casei ziua de naștere a lui Cronco, o cioară pe care a adoptat-o în urmă cu 2 ani și care între timp a ajuns să fie un membru special al familiei. Pasărea a devenit celebră după ce a apărut în mediul online, iar acum se pregătește să apară într-un film alături de marea actriță Maya Morgenstern. Cronco este mai mult decât un animal de companie pentru familia Modoran. Pasărea are o personalitate puternică și este vedeta casei. Cronco a fost adoptat de soții Modoran în urmă cu 2 ani. Cioara căzuse din cuib într-un parc din Târgu Jiu, iar din acea zi, viața i s-a schimbat radical. La împlinirea a 2 ani de viață, pasărea nu doar că a avut parte de o petrecere special organizată, dar a primit și multe cadouri. Jucăriile din plastic, preferatele lui Cronco, au fost nelipsite, iar o mulțime de copii au fost invitați la marea sărbătoare. Cioara s-a simțit minunat printre baloane și copii. Pasărea are o viață foarte încărcată și a devenit vedetă pentru activități complet neobișnuite. Printre altele, Cronco știe să spună mai multe cuvinte. Următoarea provocare pentru Cronco este că va juca alături de mare actriță Maya Morgenstern într-un film care va apărea în curând.